și bine v-am găsit, amigul, la un nou episod din seria noastră de Survival Games. La 4 like face următor episod, suntem alături de Miki sau Salut. Gaveru Andreina, ok? Haideți, pe ce arenă ne băgăm? Stai că m-am blocat aici. Ia. Hai pe arena. Hai pe 13. Nu, arena nouă, că se pornește, intră repede. Uite-mă aici. Runda asta facem te-am, ok. Chiar dacă e... Tu câte puncte ai? La asta. Nu, am 5006. Eu am 5.000. Vezi? Ăla cred că-ți dă target. Care? Ăla de lângă tine. Red Robbie sau cine? Da, ăla. Stai, ce sunt dea? Target. Ce e ăla target? O să vină direct pe tine, cred. Nu cred. Ia, uite, are, nu știu, Are speed hack. da. Am filmat. Ok, hai să, eu n-am luat nimica, vină pe mine. Eu am luat niște pantaloni. Unde ești? Tu unde ești? Mă bate unul. Fugi, vină cu mine, hai că am venit și eu. Fugi. Mi-am jumătate de inimă. Fugi. Ăla vine după noi. Ok, M-am blocat. fugi. Am murit că m-am blocat undeva. Ok, hai că eu filmez. Tu joacă Fugi. pe altă arenă sau te uiți spectator? Mă uit la tine. Să-mi zici dacă vine careva. Uite un cufăr. Ok, hai că nu e cine știe ce, da, Ana. Bă, tu mi-ai dat topor de fier sau? Da, eu ți-am dat. Vezi că vine ăla spre tine. Cum i-ai dat topor de fier? Da, eu ți-am dat. Cum? Sponsorizează. Vezi că vine unul la tine. Am Da. omorât, na. Red Robbie are hack. Da, știu. Hai pe arena. L-am filmat. La oricum l-am filmat. N-ai filmat? Da, l-am filmat. Că am văzut de acolo din spate. Ok. Hai pe... Stai să vedem care... Hai pe arena 2. Da, am intrat. Arena 2. Ce faci? Bine, unde ești? Ce? Stânga ta. Ok. Nu știai cum... Când mori e un diamant, dai pe el și dai pe capul meu dacă e și cumperi niște chestii, arme, mâncare sau nu mai știu ce. Ce? Că n-am înțeles nimic. Mă rog. Na, Matei și altele. Bă, îl știu pe ăla. The fuck? Uite-te la mine. Te uiți? Da? Uite la mine. Modul retard. Da, bă. Mi s-a închis măcăul. Gata. Mi se închisese măcăul. Hai, în 25 secunde începe. Cai. Mă rog. Bă, intri după aia pe TNT. Ce e pe TNT? Multe. Cum te chema pe tine pe TNT? Ce? Cum te chema pe tine pe TNT? Da, TNT Craft. Da, cum te chema? Tot Matec Bârâ, care am intrat înainte, dar las că intru cu ăsta. Oh my god, mi-a luat unul sabia, fuck you. Na. Eram în chest cu tine. Hai, vino repede, unde ești? Eu sunt la spawn, am rămas la spawn eu. Miki, vino, hai, uite-mă aici. Hai, vino. Hai repede. Hai. What the fuck, cum e aici să stai? Bă, zici că Stai să iau chestul zici că ăsta. am fustă, what the fuck? N-am rog. Oh, uite mă. E luat. Era un ender chest. Unde ești? Ia. Hai după mine. Stai că hai că vin. E lag. Da, știu. Așteaptă-mă să vin. Vezi că e un cufăr acolo. Unde? Dacă un copac, e luat? Nu-i luat, l-am luat eu. Uite o frunză, da. M-am făcut full armură, dar mai trebuie sabie și mâncare. Scuze. Vezi că e unul acolo, Uite încă Da, unul. am mai găsit un chest. Și eu încă unul, un copac. Mâncare. Bă, uite, am găsit. Oh my god, cât de OP e asta. Ia mâncare. Și eu am mâncare. Am găsit. Unde ești? Tu unde? Unde ești, mă? Aici, mă. Hai să încercăm să pescuim. Eu n-am. Eu am. Care mai are multe puncte? Hai că asta, ok. Bă, eu mă duc încolo, vii?
că să mă aștepți, că am dat să prind pește. Să văd dacă Ia, prinde. Ok. Hai că mă duc. Nu, Am nu. uitat că... Uite un chest, uite un chest. Unde? În jos, în apă. Da, n-am prins nimic, mă rog. Unde e? Nu, oricum nu-l iau. E luat. Hai să mergem. Hai pe insula asta. Aici e un chest, dar a luat unul că l-am văzut. Uite, ia. Am mâncare. Abia doar 2 de astea, pâini. Păi ia o carne de asta prăjită, că-ți dă mult. Am full. Aici a fost luat. Nu, nu-i luat. Na, hai să mergem mai departe. Aici o capcană. Da. Era să intru în ea. Și eu la fel. Luca, amândoi trebuia să ne omorâm. Băi, era pe server sau? A? Am eu. Era pe server sau am Lag eu pe luat? server că mi se blochează și mie. Da, la mine te miști în poze tu. Stai un Așteaptă pic, tu. mie cam mi se blochează de la ăsta, de la server. Gata, nu se mai blochează. Hai să mergem în continuare. Poate fi ceva acolo, un chest, ceva. Da, acolo e un chest, tu. Acolo e un chest, că știu eu. Nu, e geam aici. Bă, văd un nume. Nu e niciun chest? Ah. Vi un nume acolo, cred că o intra pe altundeva, poate fi o ieșire. Uite. Mă duc Hai pe după- sus. Hai mă, Și am dus eu. pe sus, poate ceva. Ender chest! Bă, stai să iau și eu, stai, lasă să văd și eu ce e acolo. Te las. A, o cască de fier. Am luat eu. De fapt la soțiții. Stai, uite, iau pe asta, ia asta, bă. Ia casca asta, e mai bună, sau, na. Hai să dau și ție ceva, o sabie, stai, uite, iau pe asta. Ah. What? Ah. Bă, uite, ai jos, poate un chest aici. Ah. Wrong way. Eu nu vin pe Ah, acolo. Ender chest! Ce e acolo? Stai să iau și eu, stai, ce e acolo? Ia pe mine și Ender Pearl. Stai, Pantalon- uite, oh my god, ce-am găsit, măr. Băi, mărul meu, dă-l. Ia Uite, tu ia asta. casca, uite, ia casca asta. Ia tu ce spui tu ca să fim egali. Ce faci? Ia Ah, ăla ia ce spui celălalt. Bă, hai. ce mi-ai luat? Ce mai era aici? Ce era aici? un Ender Pearl și pantaloni și buții care am pe mine. Bă, Hai. nu suntem egal, tu ai mai mult, da? Lasă acum, mă rog. M-a sponsorizat unul cu un iron și cu 200 de XP. What the fuck? Mersi. Cine ți-a dat? Încă. Avea un level. Dar nu cred că e lapis pe mapă. Nu contează, am dat să fie level. Da, cum poți să dai XP și de-astea? O să trece după. Ha? Trece după filmare. Îți dau după ce murim, ok? Pot să stau. Am uitat că pot să sparg frunze. Nu pe toate spargi se frunze? Da. What the fuck? Dăm boost ca să sară aici sus. Ok, ca să ai ultima rundă de acolo. Sau... Hai la Ender chest-uri, că sau ne umplu cu ferile. Mai știu Stai, unde erau? Da, știu. Stai, nu-i cu fără ăsta. Uite tu. Mâncare. Hai, stai, așteaptă să văd și eu primul, bă. Păi, Să- e așa. Stai, nu umbla, nu ia nimica. Stai. Mica. Mamă, uite în chestul ăsta. Ce-i? Stai să filmez să văd ce-i. Oh my god, stai să iau și eu. Bun, deci am luat 2 de astea și putem face... Dăm cele 2 iron să fac... Ai de ce? Ia astea. Nu trebuie. Stai să dau de asta. Pantaloni mai proști. Ai, bă, o singură întrebare. Am bețe. Uite, câți iron ai? Nu, ia. Hai că avem 2 iron. Bă, ce ăsta cu 60 coins? Uite, am un lingot de fier cu 60 coins. Încă. Stai, cum fac cu el? Sau ca să Asta e ăla care mi l-a sponsorizat mie. și ce fac cu el? Păi, să faci
vedeți ceva cu el. Na, mă rog. Hai să mergem. Hai. Câți player mai sunteți? 7, 6 acum. Hai la spawn! Dar unde-i? Drept în față. Unde mă duc eu? Bă, hai să dau și ție un măr de ăsta. Unde ești? Am și eu unul. Unde ești? În față. Am și eu un măr. Eu am două, da, na, mă rog. Așteaptă să mănânc. Eu mă duc la spawn. Sunt la spawn. Du-te drept în față. Băi, cam lag. Hai. Hai că vin, stai să pun merele. Am găsit un băț. O măgâtă, ne trebuie, da, dă bățul. Unde-i? Două pețe. Unde-i bățul? Dă E la mine. bățul, dă bățul. Sabie de stone. Uite, ia. Dă bățul să fac sabie de iron. Ia, ți le-am dat. Am și un diamant. A venit doi, hai! Stai să mănânc cu măr. Bă, ăștia ne rup. Uite, ăla sare. Bă, dă și, uite, dă-i el, dă-l naibii, dă cât poți în ei. Stai să mănânc. What the fuck? Bă, ai repede, se bate, vino. Hai că am dat cu ender pearl-ul. Du-te repede. Hit! Stai că mi se blochează, naiba. Am murit. Ce? Mickey a murit căzând. O, bă, au arc, amândoi, what the fuck. Bă, dăm și mie ceva item. Ce să-ți dau? Orice, dar mă dăm. Adică, da, dăm un diamant și, na, ce mai poți tu? Merge să-ți dau diamant. Ha? Nu cred că merge să-ți dau diamant. Uite, ia ăsta. Ți-am dat? Ce? Nu ți-am dat nimic, stai. Acum îți dau ceva. Ua, ce-ți dai? Nu ți-am dat nimica? Nu. Ți-am dat sticle de XP. Mi-ai dat două, na. Hai, cam level 2. Stai spectator la mine? Nu încă. Uite, ia, ți-am mai dat un golden apple. Ce mai poți să mai dai? Păi, nu-ți mai trebuie aproape nimica. Bă, mie îmi trebuie o sabie de diamond, pentru că am văzut unul care e full iron și are și o sabie de diamond. Ăla și-a craftat-o. Uite, în caz că n-ai mâncare, uite, ia. Ce mi-ai dat? Vezi că începe deathmatch-ul. N-am rog, stai. Deci, hai să mănânc ăsta. Am început deathmatch-ul. Hai că mănânc cu un măr de ăsta. Uite asta. Ți-am mai dat un măr, ți-am mai dat un măr. Ți-am mai dat un măr. Dai! Hai, dai pe el! What the fuck, stai că ai Skype aici. Ai flag. N-ai, nu, Hai, e de la Skype, da, mă rog, na. Hai la spawn, repede. Hai pe arena. Nu mai fac, haide, hai să încheiem. Vino cu fața mea în spate, hai. Unde ești? În spate, uite-mă aici. Așa, bun. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, vreți să continuare episodul, nu uitați să 4 like. Eu am fost Gaming Forge alături de adică de Mickey sau cum vreți să spun gamerul. Și cam atât, pa, pa. Zici tu, papa.